Salutare tuturor, eu sunt Ștef, iar el este Sebi. Iar astăzi voi face o mică promovare lui Ultra Gamer X Gamers, care sunt eu. Are un canal destul de șmecher. Face videoclipuri cu GTA San Andreas, Skill și Metin 2 Sony. Să nu uitați să-mi dați și mie like. Are câți abonați? Stați puțin. Are 7 subscriberi și 133 de vizionări total. Mă rog, 8 pentru că te-ai abonat și tu și da, nu se vede. Da, trebuie să se încarce la oricine face așa. Da, mulțumesc celor. Hai mă să arătăm. Da, stai mă că o să arătăm. Mulțumesc celor. Stai. Celor. 46 de subscriberi și 1000 și de vizuri, 1300 aproape. Da, deci să arătăm în canalul lui Ultra Gamer. Ok, ăsta e. Stați puțin. Uite, face episoade, de exemplu. Acesta nu știu dacă a ieșit. Ce să nu? Mă uitam la el. Și de aia. Nu știu. Cred că am avut o mică problemă cu microfonul. Da. Mă rog, data viitoare nu o să-mi fie la fel, dar arată-i videoclipul. Deci, arată-le videoclipul precedent. Acum o oră. Da, și acum 17 minute asta. 17, mă rog. Cred că m-a strigat cineva. Mă rog, acesta a fost canalul meu. Stați puțin, uitați. Cu Ștefan. Stai puțin. Nu cred că se va. De ce se vede atât de prost? Mă rog, hai. Deci, asta a fost canalul meu. Da, și apropo, o să-mi iau un mouse și un mousepad și o să mă joc Survival. Nu uitați să vă abonați, să dați like, să lăcuiți și pe la Sebi, aici mă jucam eu. Da. Nici nu mai știu ce să zic. Poate. Cam atât pentru acest episod. Băi, stai puțin. Sebi, tu până la cât stai la Andy? 9. 9? Da. Că vreau și să filmez cu tine. S-ar putea ca Assassin's Creed. Poate voi juca. Sau Breaza Minorilor episodul 2. Nu? Da. Dacă stăm până la. Mă rog, hai să zicem că acesta a fost episodul cu promovarea mea. Promovarea lui Ultra Gamers. Mă rog, da. Cam atât cu acest episod, nu uitați să dați like. M-am mai zis o dată asta. Eu sunt Ștef, iar a fost Sebi. Da, a zis pa, Adineauri, dacă vrei să știți. Da, și eu am fost Sebi, pa.